Neața! Băi, oameni buni, a venit momentul să mai facem un PC. O să-i fac o... Hopa! Facem un... mini, nu pot să-i spun mini PC, un PC oricum este mini ITX, într-o carcasă drăguță, subțirică, micuțică, frumoasă, albă, elegantă. Avem aici câteva fanuri pentru că nu știu ce o să folosesc cu AIO-ul. Și asta este configurația. Placa de bază, folosesc aceeași placă de bază pe care am folosit-o în Frostbite, în al doilea workstation al meu. Este un GB Aorus B450i, Wi-Fi, mini ITX să se potrivească în carcăsuța asta frumoasă. Așa, pe care o să punem de data asta un procesor de la AMD, un Ryzen 7 2700. Îl folosim și pe ăsta pentru că mai un picuț vine seria nouă. Probabil știți, probabil nu știți. Vis-a-vis, o să-l răcim cu un AIO de la Deepcool. O să-i găsim fanurile, că nu le mai am pe celelalte, nu știu ce am făcut cu ele, deci e un pic de haos pe aici. Un kit de 32 de GB de RAM de la Corsair Vengeance RGB Pro DDR4 la 2666 și pentru că sunt șmecher, de ce nu, într-o cutie de XPG avem un Corsair cu care dăm pe jos, un Corsair MP300, un M2 cu suport NVMe de 480 de GB, probabil pentru sistemul de operare sau pentru alte date, nu știu exact. Și pe lângă ăla o să folosim și un HyperX Fury de 512, cred că e ăsta, dacă nu mă înșel. Nu, tot de 480 e și ăsta. RGB. SSD-urile astea, în caz că știți despre ele, se încălzesc foarte tare, însă dacă dai dim la RGB, sunt foarte multe beculețe în RGB-ul ăsta și de asta se încălzește. Dacă îl dai la un 50%, lumina încă este destul de bună și nu se mai încălzește aproape deloc. Deci e un mic hack cu SSD-ul ăsta. Și să nu uităm de placa video, mergem pe un Nvidia GTX 1660 Ti de la MSI. Toată configurația va primi curent de la un Corsair RM550X, iar carcasa este un Fentex Evolve, o carcasă foarte tare, n-am făcut niciodată niciun build, bine, sunt foarte multe carcase în care încă n-am făcut eu build-uri, dar este micuță, este faină și în momentul în care îți pui în minte să-ți faci un build mini ITX, unul de ăsta micuț, ești un picuț mai limitat decât la celelalte, așa că, na, am vrut ceva alb, ceva elegant, clean, frumos și de asta mergem cu Fentex-ul ăsta. Mușel să nu murdărim tempered glass-ul ăsta frumos. E tempered glass? Da, e tempered glass, avem și stickerul. Așa, și asta este carcasa. Un singur lucru nu-mi place, faptul că e scobit aici pentru sursă. Prima dată să dăm noi fanul ăsta de aici, poate că o să-l folosesc chiar pe ăsta, dar momentan îl dau jos pentru că încă nu știu. Vreau să am loc să montez frumos totul. Iar acum o chestie super tare la această carcasă. Dacă vrei să montezi radiatorul sus, în partea de sus a carcasei, nu trebuie să desfaci capacul, desfaci doar două șuruburi și chestia asta ți se trage frumos afară, îți montezi radiatorul pe ea și îi faci, o glisezi înăuntru, cum s-ar spune. Dar nu știu dacă o să facem treaba asta pentru că s-ar putea să nu-mi încapă radiatorul deasupra de placa de bază și de asta, așa că noi o să-l montăm în partea din față. Partea din față se scoate frumușel. Doar asta mi-a luat un pic de panică, am crezut că trebuie să iasă toată, dar de fapt iese doar partea asta. Deci ca să instalăm fanurile cu radiatorul în față, va trebui să dăm jos bay-ul pentru hard discuri. Oricum nu pun eu niciun hard disk, deci nu ne ajută cu nimic, așa că o să-l dăm jos și atunci o să pot liniști să montez în față, altfel nu-mi dă voie. Nu am loc pentru radiator. Acum putem să venim cu radiatorul pe partea din interior frumos. Exact așa cum trebuie. E timpul să montăm procesorul. Iarăși n-am cutter, ca de fiecare dată, frate. Niciodată tot zic că mi-iau un cutter, îl țin undeva, nu știu, un buzunar, la chei. Tot timpul uit să-l scot. Dar na, irelevantă treaba asta. Aici avem procesorul, după cum spuneam, un AMD Ryzen 7 2700. Punem procesorelul și acum, așa, punem și RAM-ii, deși inițial am zis că nu-i pun acum până nu montez înăuntru în carcasă, dar vedem ce și cum dacă ei îi scot afară, pentru că s-ar putea să nu pot să-mi bag cablurile ATX-ul și alea ce mai sunt pe acolo din cauza lor. Hehe, piticu! Piticu! Ce mici sunt, băi, fratele meu, mini ITX-urile astea. Bun, antena școasă. Sursa e full modulară pentru că
ajută, frate, la cable management tot timpul. Și am încercat și încercam tot timpul să iau de astea cât mai, adică da, full modulare și cu 0 decibel noise. În momentul în care nu e solicitată sursa, nu face niciun piculeț de zgomot. Avem aici pentru LED-uri un port, USB-ul aici în partea asta, porturile pentru SAT aici. Mamă, micuță placa, micuță placa! Începem să conectăm la căblulețe și pe urmă venim cu pasta și cu radiatorul și cu tot după ce am pus firele, pentru că pe urmă nu o să mai am loc când pun și placa video și toate treburile astea. Deci conectăm astea micuțe. Așa, acum, unde-i pasta? A venit momentul să punem procesorul, pasta prima dată. Așa, și după cum predic eu în fiecare clip în care fac un PC build, șuruburile astea de la AIO se strâng cu mâna pentru că ai mult mai mult simț și îți dai seama când e strâns până la capăt și să nu cumva să strici dacă strici cu șurubelnița, pentru că nu simți că ai strâns destul. Așa, și acum o să punem fanul ăsta simplu, alb frumușel aici în spate pentru exhaust, să scoată aerul cald afară. E un fan de 140. Acum montăm placa video. Asta ar fi practic penultimul pas. Să nimerim aici cum trebuie. SSD-ul până la urmă nu-l montăm acolo în spate, pentru că o să vină montat pe chestia asta. Așa. O să-l montăm aici pentru că numai bine îmi oferă și loc să ascund și cablul de alimentare pentru placa video. Trebuie doar să conectăm curentul și SATA la SSD aici ca să nu mai am pe urmă treabă, după care îi putem da bice. Așa. Și acum două șuruburi frumoase în partea asta și gata. Dăm și folia asta jos de pe... Fentex. Bun, așa. Am terminat cu partea din față. Este totul conectat. Sper să n-am vreo surpriză, că nu i-am mai făcut niciun test înainte. Deci l-am montat direct așa cum le-am scos din cutie, am și montat PC-ul. Acum, ideea este în felul următor. În partea din spate așa, am făcut un picuț aici de wire management, cable management, treburile astea, dar acum trebuie să conectăm totul la sursă. Așa, și acum capacul frumos aici. Așa, a intrat. Punem șurubelele și sper să pornească, să nu am vreo surpriză acum după ce l-am montat tot. Am făcut și cable management și wire management și tot frumos, să am vreo surpriză să nu pornească. Aia ar fi ultima, frate. Să-l iei din nou la desfăcut și la puricat și... sper să nu. Las că, Doamne, Doamne, îi ține cu mine. Iar din moment ce am construit PC-ul ăsta pentru un light editing în 4K, dacă poți să-i spui light editing când este vorba de 4K, după cum se vede, procesorul se mișcă foarte bine în Cinebench Release 20, obținând un scor de 3221, cu rezultate la fel de bune și în Unigine Superposition, pe 1080 la calitate high, iar trecând la Geekbench, atât pe CPU test cât și pe Compute Benchmark, rezultatele sunt surprinzător de bune, ținând cont că este un procesor la un preț foarte, foarte accesibil, iar performanța pe care o vedeți și voi că vă oferă este mai mult decât necesară pentru majoritatea persoanelor. Vitezele sintetice din Crystal Disk erau de așteptat practic la nivelul ăsta, pentru că
Na, asta este performanța pe care Corsair MP300 ne oferă, iar după toate aceste teste, temperaturile au fost surprinzător de bune, un maxim de 52 de grade Celsius, ținând cont că este o carcasă foarte micuță și avem doar un singur fan de 140 de mm pentru exhaust. Deci foarte, foarte bune temperaturile. Iar legat de gaming, chiar dacă nu se face foarte mult gaming pe acest PC, totuși am făcut un test în The Division 2, unde, după cum se vede, se mișcă excepțional de bine, 60-70 de FPS-uri, ținând cont de faptul că jucăm în momentul ăsta la 1440 pe rezoluție cu toate detaliile pe ultra, iar numărul predominant de FPS-uri este în jurul 70-ului pe acolo pe undeva, așa că rezultate foarte bune de la piticul ăsta. Și în sfârșit am terminat cu build-ul. Este foarte simplu, foarte minimalist, alb, negru, foarte, foarte puțin RGB, care după ce e instalat Windows-ul și după ce sunt instalate programele de custom și așa mai departe de customizare, va fi totul pe disable sau probabil ce e alb va fi alb și atât. Pentru că am căutat un look cât mai simplu, cât mai elegant, cât mai minimalist, după cum am zis. Contrastul ăsta foarte puternic, foarte complementar, alb și negru, arată super, super tare. Deci, na, este o configurație mid-range, chiar bună pentru un editor începător, să spun că, da, în principiu pentru asta am făcut-o, pentru editing, nu pentru gaming. Am mers pe Ryzen 7-le ăsta 2700, aș fi putut să merg pe X, însă X-ul deja îl am și am vrut să văd cum se comportă și 2700-le normal și vreau să spun că nu sunt dezamăgit deloc pentru că merge foarte, foarte bine. Așa că, na, deci în caz că cineva e interesat de configurație și de tot ce am folosit în build, aveți linkurile toate în descriere, frumos, unul așa direct către fiecare produs. Voi ce ziceți? Vă place cum arată? După cum am spus, simplu, poate nu este pe placul tuturora, însă cu siguranță sunt persoane care apreciază stilul ăsta. Eu sunt una dintre ele, voi mă știți, mă cunoașteți, mie îmi place RGB-ul maxim, frumos, elegant, sunt nebunit după el, ați văzut peste tot pe aici pe la mine, însă uneori merge și așa, chiar foarte bine merge. Share-ul am ajutat, de fapt toate m-au ajutat, și like-ul și share-ul și, bineînțeles, abonarea și subscribe-ul, să zic așa, mai modern, pentru că, na, mă știți că mie îmi place să mă murdesc pe la gură de engleză. Deci like, subscribe, share acolo mare, în descriere găsiți și linkurile pentru social media, Discord, Facebook, Instagram, pe Instagram sunt cel mai activ, acolo vedeți mai multe chestii pe care le fac. Nu uitați de canalul nou de tech, care se numește Chip Tech, unde facem știri legate de tehnologie, deci cam 3-4 clipuri pe săptămână, dar probabil știți, dacă nu, și linkul către acel canal e jos în descriere. Notificările să le activați la Chipflix TV, mamă că v-am înnebunit, frate, cu câte chestii să faceți acolo la finalul clipului. Faceți ce vreți, pentru că oricum eu dau din gură, voi oricum faceți ce vreți voi. Eu vă apreciez și dacă faceți și dacă nu faceți. V-am pupat, vă doresc o zi superbă și ne vedem în următorul build, care va fi ceva mai spectaculos. Yes.